Aici sunt mame, aici sunt eu, Rebecca, aici sunt Sara și aici sunt tati. Noi mergem la grădinic și la doctor și mame și tati mergem undeva. Salutare, salutare! Vă salutăm din Suedia. Noi am ajuns în Suedia între timp. Și am fost la România și am ajuns la Suedia. Da. Și ne-a gândit să vă salutăm și să vă mulțumim că v-ați abonat pe număr atât de mare. Și suntem îmbrăcați că mergem la grădiniță cu fetele. Afară în Suedia plouă, vreme urâtă. Ca de obicei. Și la România plouă mai tare. Nu, plouă mai tare, era cald. Da, dar avea fete și a plouat la România așa. Buf! O să lăsăm aici câteva imagini din o mică excursie în Suceava, Voroneț, Rarău. Și mai revenim și cu alte episoade din Suedia, noutăți. Vă mulțumim și vă pupăm cu drag. Pupici! Pa, pa! Unde am venit aici, Bire? La cetate de scaunul. Ceva surpriză. Ceva super. Mama, deschise. Cu grijă, da, tati. Mhm. Vrei de mânuța? Uite, eu nu merg repede, eu merg repede. În întâia săptămână a postului, sub pecetea noastră, în anul nașterii Domnului, 1388. Scrisoarea voievodului Petrontin Mușat, domnul Moldovei, către Vladislav Uite. Ce acolo? Cine vorbește acolo? Cine? Nu-i Doamne, Doamne, e un nene. Hai să mergem. Pune papa. Dar nu e... E Doca, doar e Doca. Doca. Doar niște păpuși. Spune, hei, Doca! Spune, hei, Doca! Hei, Doca! Mama, stai sus. Mergem sus. Dar hai să intrăm acolo. Nu. Hai, Sara. Nu vrei să intrăm? Dar de ce? Sus. Hai, Sara. Hai acolo, Sara, mami! Haide! Ce poveste frumoasă!
Ce faci acolo? Hai și fă poză. Hai tu frumoasă tu. Ea pentru cineva. Hai să cumpărăm. Hai să Rum? Da, dacă ne întoarcem. Dar aș vrea să vă spun de ce este atât de renumit. Acest albastru a pătruns parcă în sufletele oamenilor, poate și pentru faptul că această culoare ne leagă mai mult de cer, de Dumnezeu. Observați că și în acest moment, când este cerul un albastru mai intens, parcă chiar ai impresia că acest albastru este și o prelungire către cer. Specialiștii chimiști însă spun că acest albastru se numește albastru azurit sau carbonatul bazic de cupru, care e suficient să rețineți că este albastru azurit și că a fost aplicat peste un fond negru de stejar. Poate și de aceea are o anumită intensitate. Eu aș putea spune că acest albastru azurit are o calitate deosebită, dar aș putea spune că parcă chiar și un dar de la Dumnezeu își schimbă intensitatea în funcție de unghiul de lumină. Deci se reflectă foarte frumos, dar în mod diferit, în funcție de lumina soarelui. Într-un fel se reflectă acest albastru iarna în contrast cu albul zăpezii, altfel se vede acum vara când totul este plin de verdeață în jur. După părerea mea, cel mai frumos se reflectă toamna în septembrie, când sunt multe culori și multe lumini în natură, altfel când apune soarele. Deci turiștii care revin la Voroneț regăsesc de fiecare dată parcă altfel acest albastru, dar tot timpul la fel de frumos. De aceea a intrat în istorie, așa se spune, renumitul albastru de Voroneț. Și v-am spus că și la Siciliță este foarte frumos, predomină verdele. La Mănăstirea cu Mole Roșii Cărămiziu, la Moldovița se îmbină în mod armonios toate culorile, dar numai la Voroneț a rămas în istorie ca renumitul albastru de Voroneț. În clopotnița de la intrare se văd foarte bine, deci de pe la mijlocul aleii, acolo sus sunt două clopote, unul mai mare și altul mai mic, care au fost turnate într-un aliat din aur, argint și bronz și au fost dărite de domnitorul Ștefan cel Mare de Sfânt odată cu zidirea mănăstirii Voroneț, deci tot în anul 1488. Și aceste clopote au o legendă a lor atunci când sunt trase împreună în zilele de sărbătoare și sâmbătă seara la slujba de priveghere, parcă ar îngâna numele domnitorului.
Ștefan Vodă, Ștefan Vodă. Ele se aud cam așa. Ștefan Vodă, Ștefan Vodă. Se trag de către o singură persoană cu ambele mâini și cumva în contratimp ca să cânte astfel. Dar nicăieri atât de frumos reprezentată ca aici la Voroneț, pentru că numai la Voroneț a fost pictată în exterior pe un spațiu mult mai larg și datorită acestor contraforțe de susținere de pe margine, care vin puțin mai în față, mi se dezvăluie și foarte frumos această imagine, parcă ar fi o carte deschisă. Și puteți să treceți și din coace de las, numai să nu atingeți pictura, dacă doriți să nu mai aveți loc la umbre. Și am să vă explic, este foarte frumoasă, să vă explic imagine cu imagine. Pe axul din mijloc, începând de acolo de sus, se desfășoară Sfânta Trăime. În medalionul acela de sus din mijloc este pictat Dumnezeu Tatăl, în medalionul ăla puțin mai jos, tot în mijloc, Dumnezeu Iisus Hristos, și mai jos puțin pe tronul de judecată, porumbelul alb este Sfântul Duh. Deci Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Observați că în rândul de sus, pe două pergamente, pe două suluri de hârtie, apar pictate semnele zodiacului. Zodiacul a fost pictat la judecată pentru că reprezintă trecerea timpului. Deci când începe judecata de apoi, timpul se oprește, îngerii împășurând de la margine. Mulțumim frumos! Vrei să scoți frumos? La revedere! Fata? Hai! Șef! Mama? Lilian. Cum? Lilian sau ce Lili? Lili. Lili. Mai aveți altceva? Vă place filmul? Da, le place. Îmi place mai Vine mașinile! Vine mașinile în spatele tău! Spișor, nu cenzura! Opa, și-o avea copii, oi lasă să bată ele! Hop, hop, hop! Nu mai sta și te uita! Te stai în vina asta, nu mai sta că stai degeaba, hai să... Toată lumea! Hei, Sara!
șerbădița miu, de râdârli dârli da, cu pareaba de turru, de râdârli dârli da. Merge ca la repede. Da. Faci după aia merge ca lui repede? Bine. V-a plăcut, domnișoarelor? Da. Zi bună, numai bine. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go. Let's be free with me. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run. This is what we waited for. Devii mai mare, story, story. Eu cred că nesor, tu poți să urci acolo. Thank you.